Bun găsit, dragi săgetători, la bonusul lunii martie. Voi începe mai întâi în a transmite mesaje din oracolul îngerilor, ce vor îngerii tăi să afli. De asemenea, vă reamintesc că această citire este valabilă pentru toți cei care aveți luna, soarele sau ascendentul în semnul săgetătorului. Haideți să vedem mai întâi, dragii mei, această ghidare spirituală pentru prima lună oficială de primăvară. Avem așa, primul mesaj spune ceva legat de ceea ce corpul tău are acum nevoie. Este vorba despre aer proaspăt. Corpul tău are nevoie de împrospătare cu aer oxigenat produs de iarbă, de copaci și de flori. Petrece cât mai mult timp afară, cât mai aproape de leagănul naturii mamă. Dă la o parte perdelele și deschide ferestrele pentru a te împrospăta pe tine și casa. Acest mesaj, dragă săgetător, are legătură cu energia corpului tău, ceva care ție la nivel personal pur și simplu îți va reda starea de liniște, starea de pace și de pace în special sufletească. Corpul tău are nevoie acum, mai mult ca oricând, de aer proaspăt. Este luna martie, dragii mei. Sare soarele, vremea ușor se îmbunătățește, timpul ușor se încălzește. Clar, primele semne ale primăverii. Este foarte bine să te conectezi cât de mult poți afară, făcând plimbări în parc, cât mai aproape de natură, de copaci, de flori. Dacă nu există această posibilitate pentru tine, dacă te afli, să spun, undeva într-o încăpere, este foarte bine să deschizi ferestrele și să lași să pătrundă lumina și să intre aerul proaspăt. Misiunea personală, următorul mesaj, este să slujești într-un mod care îți aduce multă bucurie și aduce bucurie altora. Nu-ți fă griji în legătură cu găsirea misiunii tale personale. Focalizează-te în schimb pe slujirea unui scop, iar apoi acel scop te va sluji pe tine. Acest mesaj, suflet drag, spune în esență și transmite un mesaj care are legătură cu scopul vieții tale. Poate în ultima perioadă te-ai gândit foarte mult la misiunea ta sau, de exemplu, ți-ai pus foarte multe întrebări privind scopul vieții tale. Îngerii îți răspund foarte simplu și spun acel lucru pe care tu îl faci cu multă pasiune și cu multă bucurie. Și dacă, de exemplu, ceea ce tu faci aduce bucurie și altora, trebuie să știi că acela este scopul tău, descoperă-l. Sau dacă, de exemplu, l-ai descoperit, felicitări pentru că te afli pe calea potrivită. În urma descoperirii scopului, suntem fericiți, primim abundență, începem într-adevăr să trăim adevărata viață. Da? Acesta este mesajul transmis. Iar acum, dragii mei, să vedem sub influența tarotului Illuminati ce anume te așteaptă pe tine în luna martie, care va fi vibrația ta, mesajele tale. Ok, simt așa că pachetul este pregătit, iar acum să vedem ce anume te așteaptă pe tine, suflet drag. Prima carte cu care, bineînțeles, începem această perioadă, Regina de Bâte, este cartea Săgetătorului. Regina de Bâte mai mult vine să reprezinte semnele de foc, precum semnul tău zodiacal pe care l-am menționat deja, Berbecului sau Leu. Dar, având în vedere că etalarea începe cu Regina de Bâte, aici vedem că se transmit răspunsuri foarte clare în ceea ce privește situația ta actuală, faptul că preiei practic controlul
asupra vieții, asupra lucrurilor pe care tu le poți considera că sunt cele mai importante cu putință. Un alt aspect care ți se transmite ție la nivel personal, suflet drag, este că trebuie neapărat să iei în considerare intuiția, pentru că aceasta va fi la cote maxime. Este foarte bine în orice lucru sau în orice circumstanță a vieții sau orice fel de schimbare pe care tu poți să o ai în prezent, trebuie neapărat să conștientizezi că intuiția te va ajuta ca să poți să afli adevărul și să poți să conectezi cu drumul și cu calea ta corectă. În momentul în care vibrăm, cum se întâmplă pentru tine luna martie, cea a reginei de bâte, simbolizează că sunt pentru tine foarte multe proiecte, idei creatoare, te afli într-un punct al vieții în care creezi și în care realizezi foarte multe lucruri importante pentru tine. Așa se poate observa aici o aură cu o eleganță, cu o frumusețe din partea săgetătorului, parcă strălucești. Ești conectată la această strălucire care vine, bineînțeles, din interiorul tău. Haideți să vedem mai departe, dragii mei. Cavalerul de cupe, ca și următoare vibrație esențială în viața ta, este considerat a fi cartea dragostei, al iubirii, cineva care se apropie, cineva care conectează cu o anumită propunere pentru tine. Cartea aceasta mai poate să mai vorbească și despre o anumită invitație. Fie poate primești o invitație, fie poate, după cum cavalerul acesta de cupe ne arată în această circumstanță de viață a manifestării, a puterii, a schimbărilor, a dragostei și, bineînțeles, este o carte care spune tot ceea ce tu vei reuși să atragi. În curând, spre tine, suflet drag, o propunere, o invitație, da, de a participa, poate la un anumit eveniment, o zi de naștere, o aniversare sau poate afli vestea că cineva apropiat ție se va căsători. Mai poate să mai fie și acest aspect. Tot ceea ce pot să spun, că ceea ce se va întâmpla în cavalerul acesta de cupe, ție la nivel personal îți va reda complet încrederea, pot să văd bucurie lăuntrică, pot să văd satisfacție, pot să văd entuziasm și pot să văd foarte multă emoție pe care tu o transmiți în jurul tău. Deci, dragă săgetător, este de bine. Optul de cupe, aici avem un răspuns. Haideți să vedem despre ce este vorba, suflete dragi. Avem aici optul de cupe care de obicei face parte din energia trecutului. Cavalerul de cupe este ceea ce se prezintă, ceea ce intră în viața ta. Și aici, dacă privim cu foarte mare atenție, putem să vedem o persoană care apare sub influența trecutului, deci poate să fie vorba cineva din trecut, dar mie cel mai mult ceea ce mi-atrage atenția este că văd acest suflet că pare să fie așa ca și cum ar fi cu o părere de rău. Da? Deci, pentru ceva simte o anumită tristețe, parcă are o anumită apăsare în legătură cu cele întâmplate. Deci poate să fie vorba, pentru că optul acesta de cupe nu conectează și nu are absolut deloc legătură cu persoana ta. Ok? Deci, cu siguranță aici tarotul ceea ce vrea să transmită este că în luna martie săgetătorul pe plan personal poate să aibă parte de surprize foarte așa profunde, care să aibă legătură cu o anumită persoană care să dorească să te contacteze pentru anumite situații pentru care simte că trebuie să comunice ceva, ca și cum ar fi rămas anumite lucruri care nu s-au spus sau anumite lucruri nespuse, netransmise într-o tăcere și această persoană cu cavalerul acesta de cupe ca și cum ar vrea să transmită înspre tine, adică să dorească o clarificare.
Ceea ce mă atrage cel mai puternic este poziția ta, pentru că Săgetătorul în luna martie conectează cu vibrația reginei de bâte, cu multă siguranță, cu extrem de multă încredere de sine, cu o putere personală, cu un magnetism, exact așa cum am spus, conectând cu această intuiție atât de puternică care te va ajuta, bineînțeles, ca să poți să știi sau să poți să cunoști tot ceea ce este de făcut. Cu siguranță această carte spune nu vei fi căzut la pământ, adică nu te vei lăsa absolut deloc influențat. Și aici avem energia Marelui Preot care în acest caz, suflet drag, anunță o mare și o puternică protecție din partea Marelui Preot în calea ta, pentru că ceea ce vreau să menționez este că ori de câte ori această carte își face resimțită prezența într-o etalare, poartă simbolul protecției spirituale. Deci aici Marele Preot, cum ar veni, binecuvântează calea Săgetătorului, te sprijină, îți este alături și această carte, pe de altă parte, spune tot ceea ce poate să fie considerat cel mai important și cel mai esențial în viața Săgetătorului. Și aici pot să simt principiu, strictețe, sens moral, scop, misiune, descoperirea adevărului, răspunsuri, soluții și, nu în ultimul rând, această carte spune iertare. Da? Deci, tu, suflet drag, și vreau să te felicit pe această cale, pentru că atunci când conectăm cu energia Marelui Preot, înseamnă că există cineva care a dobândit o înțelepciune foarte înaltă în urma experiențelor sale de viață și în ciuda ceea ce s-ar fi putut întâmpla sau ceea ce tu poate pe parcursul acestor schimbări tu ai pierdut, cu toate acestea tu rămâi cu sentimente foarte profunde, cu sentimente foarte sincere, cu intenții foarte clare în legătură cu drumul tău, în legătură cu calea ta. Cu siguranță tu vei dori în luna aceasta să faci pace cu trecutul tău, să clarifici anumite situații, adică nu vei lăsa să lași, nu vei dori să lași niciun fel de situație sub un oarecare blocaj în esență. Deci, Marele Preot spune vei avea această deschidere la momentul oportun de a comunica, pentru că știm că Săgetătorul are dispoziția aceasta sau intenția că întotdeauna tu vrei și ție îți place să înțelegi lucrurile. Avem luna ca și următoare vibrație în poziția ta și avem prezența Regelui de Spade. Deci aici putem să vedem ca și cum am putea să spunem un aer oarecum de strictețe, sens moral, claritate, maturitate, da? Deci calea Săgetătorului vine a fi conectată la toate aceste energii. Deci avem luna. Luna cumva rezolvă împreună cu prezența Marelui Preot neclaritățile care au persistat în viața ta pentru o perioadă mai lungă de timp. Da? Deci luna, în cazul acesta pentru tine, înseamnă progres, înseamnă evoluție, înseamnă conștientizare, dezvoltare personală. Sigur că această energie spune că de acolo din subconștientul fiecăruia dintre noi este aproape imposibil de a crede sau de a percepe că putem elimina complet acele frici sau acele îndoieli. Le putem pune sub un echilibru, da? Toate acele frici, le putem curăța, le putem cumva integra. Dar în realitate eu spun că întotdeauna va rămâne ceea ce este necesar în viața omului pentru evoluție, pentru experiență, pentru progres. Pentru că atunci când tu conectezi cu această vibrație, cum se întâmplă pe calea ta a lunii, înseamnă că răspunsurile din partea Săgetătorului în ceea ce privește situația trecutului sau situația sa emoțională va fi pusă
sub regula principală, cea a Marelui Preot. Da? Deci aici tarotul, în privința situației tale personale, nu ne oferă neapărat un sens sau nu ne oferă neapărat un răspuns clar din partea ta. Dar dacă este să vorbim despre două persoane, să spunem că vorbim despre tine și o altă persoană, atunci când ție, suflet drag, îți apare prezența Marelui Preot ca și posibilitate de viitor sau manifestare, trebuie să știi că în cuplul respectiv sunt șanse foarte mari de dezvoltare. Deci, dacă Marele Preot spune dacă în cazul în care se respectă anumite principii esențiale precum sinceritatea, dragostea reală, reciprocitate, ajutor, da? Pentru că atunci când acestea dispar, ați văzut că imediat apare dezechilibru, apare luna, ok? Și noi suntem în esență persoane care vrem pur și simplu să înțelegem, da? Deci vrem să înțelegem. Și ați văzut că sunt anumite situații care oricât de mult ai încerca să le înțelegi, pur și simplu n-au sens. Și atunci abandonezi ideea respectivă și mergi mai departe. Și este tot timpul așa ca o vibrație de mister. Pentru că ce ar însemna această viață dacă noi am cunoaște din prima totul? Dacă tu, de exemplu, ți-ai cunoaște toate experiențele, n-ar mai fi atât de palpitant, n-ar mai fi atât de, în esență, atât de interesant acest aspect. Și de aceea atunci luna este ceva pentru care tu în acest moment te pregătești. Sau mai bine spus, energia lunii este pentru ceva pentru care vibrațional te pregătești pentru o creștere, pentru o dezvoltare, pentru o nouă etapă, împreună cu prezența Regelui de Spade, care de obicei această carte ne poate vorbi despre informații, despre soluții, despre cineva care este foarte matur, care este foarte pregătit, cineva care este extrem de instruit, cu mult profesionalism, cu extrem de multă diplomație. Iar acum, suflete dragi, să vedem din oracolul îngerilor, răspunsurile îngerilor pentru tine. Voi face această deschidere să vedem ce anume transmit aceștia. La zodia Săgetător apare cartea sănătății. Da? Deci cartea sănătății sau cartea care aduce însănătoșirea. Deci tu, dintr-o anumită situație, observă cu atenție, îngerii spun că situația la care tu te gândești sau ceva care te poate preocupa în momentul actual, reușești să însănătoșești, să îmbunătățești. Fie poate va apărea remediul, soluția, poate va apărea, totul vine prin informație, totul vine prin cunoaștere. Da? Deci asta vreau să spună îngerii. Sau, de exemplu, poate să fie inclusiv într-o persoană care pe tine te va ajuta. Și dacă vorbim sau dacă te interesează să cunoști timpul, trebuie să știi, suflet drag, că este într-un timp viitor apropiat. Atunci când îngerii fac referire la viitorul apropiat, se referă întotdeauna la un timp foarte, foarte scurt. Deci totul se întâmplă deodată, totul se întâmplă într-un timp relativ foarte, foarte scurt. Îți voi oferi și un cristal, se numește Oracolul Cristalelor de Apă, realizate de către Masaru Emoto prin anumite experimente pe care acesta le-a făcut. În urma unor cuvinte s-au format aceste cristale pe care tu le vezi și, bineînțeles, printr-un experiment făcut în laborator. Da? Deci și el ulterior le-a captat prin fotografii și în felul acesta a apărut acest oracol minunat pe care tu îl vezi în imagine. Acest cristal prețios s-a format în urma cuvântului onestitate. Cu numărul, nu are număr, are cuvântul putere. Da? Deci, ca să puteți să conștientizați voi cât este de esențial ca în această viață să ținem sus, în esență că trebuie să învățăm principiul sau lucrul cel mai clar cu putință, sinceritatea, onestitatea, pentru că nu poți să pretinzi onestitate din partea cuiva dacă tu nu o dai.
sau invers. Orice fel de lucru pe care îl pretindem, trebuie și noi să-l avem în interiorul nostru. Ca să poți să-ți imaginezi, acesta este cristalul tău, suflet drag, care va susține sus această esență a onestității. Suflete dragi, am ajuns la finalul acestui bonus al lunii martie. Dacă ți-a plăcut, poți să dai un like. Apreciez din suflet și comentariul tău. Mi-ar plăcea să aflu ce părere ai tu privind această citire, dacă ai rezonat sau nu cu ea. Vă mulțumesc, suflete dragi, te invit să te abonezi, apasă clopoțelul sau alătură-te ca membrul canalului. O îmbrățișare pentru fiecare dintre voi și să ne vedem cu bine la o nouă citire. Numai bine, dragii mei!